bani de tren. Și câți copii avem? 2 și cu 2 fac 22. Hop, hop, iară, hop! Am ajuns la numărul! La ciobanul cu coșo! Eu sunt mică, voi din rău! Ne pe putere cea rău! Și-am venit în sat la voi! Să vă face bani de oi! Să știi, tata a fost cioban! De pe meu Traian! Bună ziua, măi, ciobani! Bună ziua, măi, țigone! De vânzare capra asta! De vânzare, de vânzare! Cât cer pe ea? 2 lei și o para și capra va fi a ta! Dar capra asta știe să joace! Știe! Joacă-l, capră, bine, bine! Nu mă face de rușine! Dacă o domnișoară, ca pe poză secretară! Joacă bine din buric, ce bătate crezi la cie! Nici a mea, nici a ta, bă, cu ce Eu sunt capitan Mandina! Conduc flota și marina! Și-am venit din nordul Chinei! Cu 3000 de buletine! Sufletul falsificat! Ce s-ar face s-a întâmplat? Țiganul ăsta răpănos cu izmenele pe dos mi-a omorât capra! Ce mă fă inteligentul un doctor? Operește acasă! Nu-ți pe casă, operez doar care. Operește acasă! Nu-ți pe masă, operez o muscă grasă. Operește acasă! Da, mă, exact cum să fac prezența. Eu sunt doctor Mădălin. Băi, măsticelor de vin. Scomăstele, punele. Cucumate la izmele. Scomăstele cariate. Era fete măritate. Și mă-ți faci cu patetul. Este miră pacient. Doctore, hai până noi țigănii ca unii capra cea veche. Cu ce vrei să te aduce? Cu avionul? Agheța motorul! Cu mașina? S-a scumpit benzină! S-a nefutărit! Ia să vedem ce are capra asta! Păi capra asta n-are dinți. Cam cagat tot prăjiți. Are bombă în stomac și îmi pune dacă în cap. Căpiță vrei fân? Căpiță vrei bomboane? Dau-ți mai duduliu și eu spre curatul. Sângeros